Parcul Științific și Tehnologic pentru Micro- și Nanotehnologii, Minatec-Ro, un cadru unde cercetarea științifică își poate concretiza proiectele, unde ceea ce se produce se și vinde. Un cadru în care colective de cercetare, firme și universități din 10 de țări europene construiesc împreună tehnologia viitorului. Parcul Minatec-Ro depășește domeniul software, intră în zona tehnologiilor, cu realizarea unor structuri, a unor dispozitive, în special pe partea de senzor, cu aplicații în controlul calității mediului, biomedicină, dar și în comunicație și în alte domenii. Parcul științific și tehnologic găzduiește deja o serie de firme care au acces la servicii de comunicații și informații, dar și la servicii tehnologice. În acest fel, li se oferă posibilitatea de a-și realiza produsele, de a-și completa formarea profesională sau de a stabili noi contacte. Într-o economie tradițională, de la descoperirea unor noi cunoștințe până în momentul în care acestea ajung să fie aplicate, pot trece ani buni. Cu totul altceva se petrece acum, pentru că în procesele de generare de cunoștințe, cercetare, pe de-o parte, de transmitere prin educație, instruirea acestora și, în fine, de valorificare prin inovare, transfer de tehnologie în producție, nu mai sunt separate. Nu mai au loc în unități distincte la momente mult depărtate în timp, ani sau poate decenii. Acum este un unic proces cu mai multe fațete, un proces extrem de complex și care se desfășoară extrem de rapid. Materializarea acestor idei în activitatea de acum a Institutului și în special în activitatea Parcului în viitorul apropiat înseamnă că în același loc, aceiași oameni vor fi implicați de la o zi la alta sau chiar de la o oră la alta în activități de natură diferită. Fie că este vorba de medicină avansată, de protecția mediului în următoarele decenii sau de rețele de comunicație ale viitorului, există un punct comun, microchipul. Ceva pe care nu-l mai poți analiza în amănunțime decât cu ochii minții sau cu microscopul. Generic, domeniul este al micro- și nanotehnologiilor. Este caracterizat de o prelucrare foarte fină a materialelor, de structuri complexe, de mare finețe, care se realizează cu mijloace specifice. Este un pas în direcția celor mai evoluate tehnologii, un pas care este urmat și de alții, pentru că Institutul este într-un vast sistem de rețele europene. E într-adevăr greu de imaginat că dispozitive mai mici de 100 de ori decât grosimea unui fir de păr constituie temelia în medicina noului mileniu. Rețele matriciale de microvalve sunt utilizate acum în investigarea, testarea și diagnosticarea pacienților. Sunt sisteme care, în mod normal, sunt discrete, adică au dimensiuni de centimetri. Prin miniaturizare le realizăm pe un singur chip de dimensiuni milimetrice, într-un astfel de microsistem, putând exista mii de tranzistoare și alături de alte componente precum senzori și actuatori. Senzorii și actuatorii sunt interfețe cu lumea înconjurătoare, sunt o imitare a simțurilor naturale. Ei ajută electronica să simtă, să vadă, să audă și să guste. Am dezvoltat tehnologii care ne permit realizarea de diverse tipuri de microstructuri, nanostructuri, micro- și nanosenzori, microsisteme cu aplicații diverse. V-am enumerat câteva. Pot fi dezvoltați de asemenea senzori mecanici, în presiune, accelerație. Am și dezvoltat un număr de astfel de senzori, iar aplicațiile pot fi diversificate pentru că avem infrastructura, deci avem echipamente, avem capabilitatea de a procesa aceste
microsisteme de la etapa de proiectare asistată de calculator până la etapa de chip încapsulat, testat, până la etapa de produs final. În jurul parcului și al centrului de transfer care gestionează activitățile tehnologice de educație, va gravita o întreagă comunitate formată din colective de cercetare, întreprinderi și universități din întreaga lume. Parcul științific ca locație nu va fi altceva decât o placă turnantă pentru aceste interacțiuni, un nucleu dur a unei rețele mult mai largi.